Teo, azi a fost o zi tristă pentru mine, dar când te-am văzut că ești live m-am înveselit. Bro, mă bucur maxim și îmi pare rău că ai o zi tristă, dar să știi că cu toții le avem pe ale noastre. Așa e viața, frate. Odată ni se întâmplă ceva nasol, odată ceva mai bine, tot rău spre bine e până la urmă, știi? Deci capul sus și nu fi supărat. Vezi ce te învață exact fiecare lucru care ți se întâmplă și o să fie bine, că totul se întâmplă spre binele nostru, asta e clar. Toate că nu-l vedem noi de multe ori, dar când o să te uiți înapoi, o să zici, bă, într-un fel a fost mai bine că s-a întâmplat. Bine, nu vorbesc de toate cazurile, că sunt unele și mai sensibile un pic, dar trebuie să le privim cu o atitudine mai pozitivă. Că dacă nu ne ducem naiba și noi, știi? Trebuie să fii fericit, viața mea, nu pentru ce ai, nu cu ce ai. Fericirea trebuie să vină de aici, înțelegi? Și mereu când fericirea ajunge să depindă de niște lucruri sau de persoane, se întâmplă ceva cu persoanele respective sau cu relația ta.